BMW-ul tău E28. Care a fost cea mai grea chestie când ai făcut rebuild-ul la ea? Cât te-a costat? Eu am vrut să fac o mașină și atât. Și pasiunea asta de BMW, de unde ți-o venit? Eu aș vrea tare un M2 fac. Eu nu-i vezi viteza, nu. Mie nu-mi place M2-ul ăsta nou deloc. Mie mi se pare că e făcut de Logitech. Eu am Audi și vreau să-l vând foarte repede și toți îmi iau pe ăla. Tu l-am câștigat. Oh! După 3 zile mi-a trimis mafia lor. Mai întâi toate hai să începem cum ne-am cunoscut noi. De cum ne-am cunoscut? Ai venit la Tuns. Da. Și aici de povestit cum te-ai cunoscut. Ai venit la Tuns, te-am tuns și gata. Da. Foarte easy, da? Dar dacă e așa din toată istoria, până avem cunoscuți de câțiva ani în urmă, dar nici nu știu. Acum să vorbim prezența noastră în online, ca să ne cunoască și pe noi lumea. Mă numesc Roberto și el e Victor. Prezența ta în online majoritară e cu BMW-ul tău E28, Da. care ai făcut un rebuild. Da. Întrebarea mea pentru tine, de ce n-ai pus tot rebuild la cap la coadă online? Unul care e cel mai punctul care îmi vine primul în cap, asta că nu are cine ar edita. Ok, deci îți trebuie un editor. Da. Aș Ok. fi doresc să fiu editor. Asta Păi e ce? unul, pentru că este tot, eu tot am cap-coadă, adică mă rog, practic tot este, da? Dar nu are cine edita. A doilea, deși că parcă eu am avut întrebări cu așa cu vopsitul, când am vopsit pe BMW. Și noi am avut o înțelegere oarecare că eu să nu postez, cu toate că eu le-am spus că postez. Adică eu le-am spus, ori voi luați bani, ori nu vă luați bani, oricum vă postez. O zis că ok, eu ales bani, să-i dau bani. După asta, după ceva timp, eu am postat și pe atunci eu supărat foarte tare că eu am postat. Dar cu toate că noi ne-am înțeles că eu am voie să-i postez. Dar acolo au fost vorbi, nu cum vorbim noi doi, acolo au fost vorbi serioase. Adică nu pot să fac așa. Și dar nu mă tem așa de tare că să le postez. Adică e indiferent, adică eu pot să le postez. Dacă cineva ne le editează, pe le postez. Păi și Dar nu mai cred că deja mai are rost, cineva vrea să uite. Cred că nu mai are rost. de ce? De lumea e destul de curioasă. Acum chiar ai început ca să ai o leac de tracțiune în online. Ai vizualizări. Acum n-ai ce spune. Comparabil cu ce ai avut înainte, cam îs. Ok, noi vorbim de vizualizări de 200 de mii, de 500 de mii, să știi. Noi vorbim de vizualizări de 2000, 3000, asta e nimic, asta e zero. Da, așa începi să crești încet cu încetul, nu? Dacă lumea nu vede la tine content, Ok. corect? Nu? Dar cum crezi tu că lucrează? Ce? Contentul ăsta, cum crezi tu lucrează? Băi, sincer, eu... Cum? Crezi cumva că ai o idee? Băi, uite, în punctul ăsta de vedere, într-adevăr, tu ești mult mai șmecher față de mine, că tu ai... Pentru că eu nu înțeleg, adică eu încerc și eu fac atât ziua, eu mai impun, că eu nu cred că mă trezesc dimineața și desfac un video sau desfac. Eu mai impun, eu am la mine în cap, că eu mă fac, mi-am pus un plan încerc până, nu știu, iunie, nu știu cum să până în vară. Dacă nu iese nimic toată asta, eu mă lăsc. Adică, nu știu, eu nu cred că să am putere să mă ocup de asta toată viața. Sau mult timp. Uite, fără niciun feedback. Da, bine, uite, sunt canale care prins tracțiune abia după 5 ani, după 10 ani. Dacă vorbim de o comandă, de o echipă, da? Dacă noi suntem, eu filmez, l-am pe Vasilic redactează, pe Ionel ne aduce camera, pe nu știu cine face. Dar aici fac tot eu. Eu trebuie să mă duc să filmez, eu trebuie să redactez, și eu trebuie să caut, du-te, ștergi video, n-l găsești, tot așa, e foarte greu. Tot asta de făcut. E foarte greu. Uite, vezi? Și tu, după plus la toate astea, tu mai ai și lucru, tu ești om ca toți oamenii și mai ai și acasă și familie și tot așa, și tu nu dovești. Da, asta într-adevăr, uite, eu sunt norocos. Ok, să ai un feedback înapoi, dar eu cred așa, să am un feedback înapoi, ca oameni să-mi scrie și eu să am o interacțiune oarecare, eu cred că ar fi mult mai ușor. Dacă nu-ți dă nimic, nu ne faci nimic absolut. Da. Eu fac pur și simplu, ți-am mai studiat. Eu asta fac că trebuie, nu că vreau. Care a fost cea mai grea chestie când ai făcut rebuild-ul la ea? Care a fost lucrul ăla care ai zis, bă, game, și nu mai gata. Nu, mă opresc. Nu mai vreau să mai fac nimica. Cred că tot interacțiune cu garajurile, e ca oamenii care lucrează la garaj, abilități făcuți de mamă. Ok. Eu nu știu dacă tu te duci la garajul românești, dar tot făcut de mamă. Tot îți spune și ești fignea tot ziua. Te duci la dâns și îți spune mâine vină. Și mâine te duci până îți spune mâine, am uitat de tine, poi mâine vine. Da. Adică, poate da tu de persoane neserioase. Eu îți spun tăți așa. Eu nu știu, poate nu mă crezi, eu îi spun tăți așa, unul ca unul, tăți așa. Așa că... Dar depinde, cu cine ai lucrat? Cu cine, cu ce?
Mă refer gen cinații, așa. Na, că Moldoveni? poate lumea Deci nu știe, dar na. Noi stăm în Marea Britanie și na. Avea tot felul de mecanici. Vopsitul l-a făcut niște ucraineni și partea mecanică am făcut-o noi. Eu nu pot spun că cineva s-a ocupat anume. Am făcut la un garaj de moldovan și el nu mă spun așa, ne-a conectat motorul, da? Altceva nu a făcut nimic, practic. Am făcut eu cu niște băieți prieteni de-a mei care vin la Tuns, care eu le plătim la ziua și ei mergeau cu mine la dista, cum îi spune. Tot noi. La ansamblat. Cum se cheamă? Este europeni. Da, este zicem, europeni. da? Hai să spunem așa, da. Și build-ul tău, overall, știu că ai făcut foarte multe chestii la mașină. Cât te-a costat? Cât final, la început, cu mașina, până la ultima chestie care ai făcut-o, care cred că îs suspensiile alea pe aer, nu? Da, eu ți-ar spune că, dar eu am aici un om care el numără banii de ziua. Nu pot să fac nimic. Pune presiuni pe Da. Mulți bani. Mulți? Mulți. Am înțeles. Am făcut eu un calcul, știu eu. Da? Las în comentarii. Da. Nu, îți spun. Lăsați în comentarii cât credeți că a ajuns el cu rebuild-ul ăsta. Gândiți-vă că i-a făcut, o lua mașina, dar în ce stare ai luat mașina? Era Kazan când ai luat-o? De ce înseamnă Kazan? Kazan, adică Kazan de țui, că voi n-aveți vorba asta? Nu. Tigaie. La noi catletă. Catletă? Da. Ce catletă? Nu contează. Caleașcă? Catletă, adică, nu știu, gata, nu contează că e lung pe mine. Da, la noi catletă, ok, nu. Nu? Avea puțin rugină, вообще, vă spui că foarte puțin avea rugină. Mai mult pe sub capotă era și undeva în spate. Dar rest așa era foarte ok. Dar de fapt am văzut-o, dacă ți-aduce aminte, am fost la un Carmit cu tine, Da. atunci când nu puteai să mergi pe autostradă prea tare, ți-era frică să nu-ți dezmembrezi mașina. Da. Deci era în stare destul de bună. Foarte bună era stare. Oh. Eu când am dus la Vopsit să mă înțeleg cu băietul ăla la Vopsit, eu îi spuneam lui, l-am sunat pe telefon, prima i-am spus, hai, vrei să te apuci de Vopsit? Roț că nu vrea să apuci de Vopsit. Și apoi eu am dus altă mașină la dânsul și cumva m-am dus și cu asta, că am dus să duc un Mercedes, avem Mercedes și m-am dus la Vopsit și m-am dus cu BMW-ul să vin înapoi acasă. Și când am lăsat Mercedes, i-am spus, uite, eu am venit cu BMW-ul, hai cu mine afară și să te uiți, să-mi spui, poate, mi-a spus telefon că nu vrea să apuci de Vopsit. Zic, da, să te uiți. Și s-a uitat ziua pe lumină, nu că era chiar, și s-a apucat de să auzi că nu e așa de mult de lucru. Adică și el a făcut timp de luni de zile, era făcut. Eu spui și cu mașina asta, dar de unde ți-a venit ideea asta? Să iei fix mașina asta? Uai, dar nu a fost fix. De asta nu au ajuns bani. Nu de asta, nu a fost fix. Adică n-ai fost de mic, vedeai mașina asta pe stradă și ziceai, mamă, e super șmecher. Eu am vrut să fac o mașină și atât. Eu am vrut să fac o mașină și eu mă uitam să fac și Mustang mă uitam să fac și am ajuns la BMW E24. Ok. Și eu tare pe dânsul am vrut să-l fac. Foarte tare am vrut să-l fac. Dar nu ținea portofelul? Nu avem, pentru că eu socoteam acolo că trebuie să dau pe dânsul, era undeva, să o găsești așa într-o stare ok, să n-ai mult de lucru, să dai vreo 6-7 mii pe dânsa. De 4.000 deja e acolo, trebuie să studiezi toate mașina, acolo e foarte mult de lucru. Eu mă gândeam așa, plus o lecțică de lucru, nu mult. Și din 5 vreo 7.000 undeva așa ajunge. 6-7.000. 5 puteți găsești. Dar plus la suma asta trebuie să mai adaug, pe atunci eu așa mă gândim, da? Trebuie să mai adaug încă 10.000 și eu să o aduc la cunoștință și ieșim în 17.000. Așa că, ok, m-am mutat de la ceva mai buget mitel și asta mă mutam până în 4.000. Ori E28 până în 4.000, dar nu a fost anume E28. A fost BMW, era sigur că BMW deja, dar nu știm care. BMW, și nu BMW. Păi și pasiunea asta de BMW, de unde ți-a venit? E ca așa de la dânsă s-a pornit. De la ea s-a pornit? De la ea. Atât? Da, de la dânsă. Adică ea ți-a dat startul ăla și gata? Adică nu poți compara mașina aia veche cu un BMW nou, deloc. Corect. Și cum poți să fii pasionat și de BMW-urile astea noi acum? Dar eu nu am BMW nou. Da, știu, dar zic că ai spus că ai vrea să-ți iei, că nu știu. Eu aș vrea tare un M2. Un M2? Da, dar cineva ne-l cumpără înainte mea. Eu sunt așa, Deci îți pare că aia e cea mai cea mai apropiată de alea vechi? La moment mie îmi place mai tare. Da, unic, eu te văd pe tine foarte liniștit, nu te văd omul care să te dai cu ea. Dar eu nu mă dau, eu nu iubesc. Eu nu iubesc mașina ca să mă duc cu dânsa să... Eu nu iubesc viteza, nu... Păi și atunci o iei doar așa că îți place cum se conduce, nu? Îmi place cum arată, îmi place, nu știu cum se aude. Băi, nu știu, mie nu-mi place M2-ul ăsta nou deloc. Mie mi se pare, zici că e făcut de Logitech. Bă, să te bată băieți pentru așa vorbi, nu mă zic așa vorbi. Ei, nu, eu zic strict M2-ul, nu-mi place cum arată. În rest, BMW-urile, sincer, știi că am și eu BMW, îmi plac. Okay. Îmi plac, adică
Am avut diferite mașini, am avut Volkswagen, am avut Audi, cam Mercedes. De ce nu-ți facem doi? Nu știu, frate. Mi se pare, zici că e făcută mașini de gaming. Păi, și asta e tot De frumusețea care e în mașina aia mi se pare că nu-s din filmul BMW. Din asta e că, uite, ai spus corect. E făcut din gaming. E o mașină care e foarte frumoasă, pentru mine e foarte frumoasă. Și de M4 așa, dar M2 e foarte bun. Și că așa au venit, adică eu n-am avut dimititel BMW. Eu am mai avut BMW-uri în viața mea, cum spune și moldovanul, dar nu așa că ardem BMW. Dar e cam uiana cu azi veche, deja că așa m-a pornit și pentru mine am orice mașină, BMW. Eu am Audi și vreau să-l vând foarte repede și toți ne-au BMW. Și dacă vând Audi și ne-au un BMW, pațanii de toți aici care să vadă, pa să spui o notă. Eu știu ce BMW vreau să iau. Bun, acum că... Na, uite, Audi-le astea care l-ai luat tot la Copart. Tu ți-ți place să repari mașini, nu tu. Okay. Nu da, tu, eu nu fac nimic. Să plătești pe cineva care să repare, corect? Nu-mi place așa să coordonez mai bine. Păi, da. Da, eu să repar, că eu nu mă pricep așa de mult la reparat. Știu despre mașini, eu am învățat, eu am fost la colegiu de mecanic auto. Am făcut 2 ani. Dar nu că zic să pot eu să mă apuc să desfac mașina. Eu știu tot exact cum lucrează mașina, da? Adică eu știu de unde să piu între benzina și pe unde iesă și ce se întâmplă, adică, înțelegi? Dar eu să mă apuc să fac ceva la mașină, eu nu cred că pot. Adică, ok, așa fac, dar să mă bagă motor, nu mă bagă motor. Am înțeles. Dar știu cum lucrează tot. Deci, mai pe scurt, da, ți frică să te bagi la motor, la cutii, la chestii de gen. Da, nu le desfac. Nu le desfaci? Nu. Pot să fac orice, dar nu uite, mă desfac. Adică, noi nu desfac motorul și cutie. Păi asta orice fac, noi ne numim mecanici de duminică, atât. Okay. Și eu tot la fel, mai scoți un spoiler, mai repare aia. Da. Lumea care, sau poate s-a uitat pe canalul meu, a văzut că am reparat Audi A3-ul ăla. Da, corect. Adică nu a fost ceva major. Da, nu a fost. Dar sunt oameni pentru asta, pentru ce ți-i trebuie. Sunt oameni speciali care te duci. Da, plătești, îți faci. Dacă îți dai Dumnezeu și bun, mai mergi, dacă nu, strică. Asta e chestia, că dacă repari ceva la motor, bine, dacă încerci să repari ceva la motor și ai reușit, bine, bravo ție, dar dacă n-ai reușit, după aceea te dezamăgești pe tine și trebuie să duci la un mecanic. Corect. Dacă repari la tine în curte, după aceea trebuie să mai pui pe o remorcă. Da, corect. Așa că... Deci tot costă bani. Tot mergi vorba de bani. Păi și cu Audi-ul ăsta, da? Tu când l-ai luat la Copart, da. Cât ai dat pe el? Eu l-am cumpărat în genere, l-am cumpărat în glumă. Eu m-am mutat țara, zic ok, m-am mutat acolo, nu mai țin minte, era 2000 de lire era bitul. Și am luat și am copiat link și am trimis la un prieten de meu care să joacă. Și zic, joacă-te la dânsul. Am văzut cum se termină, a doua dimineață se termina. Zic, joacă-te la dânsul. Și el m-a întrebat, până la câți bani să mă joc? Și zic, dă-i până în 3500 de lire, dacă îți cumpără, zic, cumpără. Și el ok. Și mă sună dimineața, eu am venit dimineața la lucru, la ora 9 și cred că jumătate trebuie să termini acolo, așa scrie, că se termina bitul. Eu am venit, m-am apucat de lucru, el mă sună mine la ora 9, vezi că să mergi bitul, ce vrei? Vrei să mă mai joc sau nu? Și eu zic, da, joc-te așa cum ți-am spus eu, la 3500 și zic și-l cumpăr. Și el ok. Și eu m-am pus truca și nu știu că am lucrat 10 minute, m-a sunat înapoi, hai că l-am câștigat. Stai o leacă. Zic, eu l-am câștigat cu 3000 de lire. Zic, cum așa, stai o leacă, că eu nici n-am dovedit, nici să mă gândesc. Zic, bun, hai. Și în camp îmi vine, zic, să sun eu să-i spun cum putem noi să nu cumpăr, că nu trebuie ei nici mașina asta, nu trebuie, eu avem mașină. Și îl sun pe dânsul și zic, ce se întâmplă dacă anulăm bidul, anulăm comanda? Și el, numai nu începi cu de iese, trebuie să-l plătești, nu mă interesează, că e contul meu, că ne-ar blochează, că nu știu ce. Zic, bune, hai. Și e că așa și l-am cumpărat. Adică. Dar eu, să fost contul meu, eu nici ar plătim. Da, tu fileta băiețașul, că nu chiar așa. Trebuie să plătesc acolo, nu știu cât amendă, vă 400 de lire era, nu știu cât. Păi și după aceea, transportul, ce ai făcut? Am văzut pe istoriul tale că ai luat, ai pus o platformă. De ce nu te-ai dus după ea? Cu ce să mă duc? Pentru că eu sunat pe tine să-mi dai de asta, trailer și nu avem. Eu am sunat jumătate de Hanslow, jumătate de Londra. Am sunat și nimeni n-a venit niciun trailer. Am găsit la urmă... Am găsit trailer? Nu, n-am găsit trailer. Era problema mașină. Până la urmă am găsit eu mașină cu mai și chin am găsit eu mașină, dar nu găsim trailer, nu găsim mașină pe să aduc platformă. Așa că am zis, gata, Bă, nu, mi se pare că atunci eram eu plecat în Scoția. Da, nu era. În orice caz am sunat mulți oameni, am sunat și nu găsim pe nimeni. Nu, că atunci abia... Așa m-am plecat un băiet și zic, ok, da, mă duc, mi-a luat 450 lire, mi-a adus-o, dar mi-a adus-o din York, din nu știu din mi-a adus-o, din părțile acelea foarte departe, la Irlanda aproape.
Nu mai pas 50 Da. de liri? 50 lei. Bă, da, ce Da. bine l-ai prins. Da, dar el ne-a mai adus. Ești cu BMW-ul, mă, el e bravo. Dar el trăiește mai mult în partea celea trăiește la Basel, în partea aceea, așa că lui e mai ușor. Adică ați vii de aici, cred că mai lua 100 de liri în plus. Și ai ajuns repartul ăla? N-am făcut eu nimic, dar și chiar. Nimic? Nu, eu vin, acolo scrie că nu spornești, gata, nu spornești. Ok, nu spornești, ai care au câștigat toți, că nu-ți fă grești că spornești, că acolo este un patron, o bucnit și eu ți-l fac și spornești, zic, bune, hai. Și nu m-au adus mașina și el a venit și a făcut, nu știu, acolo la comunitate, că are, nu știu, acolo are, căruci. Un patron nu știu are. Și o făcut el acolo, nu știu, chimicit la acumulator și s-a pornit mașina. Și văd că merge, zic, ok. Dar roata era pe parte, o lecțică. S-a suit, s-o dă jos, eu am dat-o jos de platformă, am suit eu. Ok, am condus-o, am dat în urmă, am parcat-o în o gradă. Nu știu mai făcut, nu ne-am uitat la dânsa, nu știu mai făcut. Era orice caz, era toate airbag-urile, toate bucnite, toate. Parbrizul era spars. Roata era pe parte. A, da, era ceva serios. Și gata, dar nu era accident mare nu a avut. Păi da, airbag-ul de pe dashboard s-a pocnit. Da, pentru că la dânsle sensorul acela stă chiar în bumper și la dânsul m-a latit bumper. Hai, mai o grămadă de schimbat, de scos. Ca să schimbi. Băi da, și tot așa, am început, am sunat și am început sun, ba. Da, am început sun, nu găsim pe nimeni, până la urmă am găsit o companie care vine acasă și schimbe toate airbag-urile. M-a costat 1100 de lire. 1100 de lire? Da, pentru cineva pot spun să calculeze, că eu am dat 3000 de lire, am dat pe mașină, 3000 de lire am dat pe mașină, 450 am dat pe... Lumea nu vede, dar noi avem în spate aici. Da, Managerul. 450, da, managerul meu e ca el să coasă. 450 am dat pe adus. Airbag-uri am spus. O venit și le-a schimbat iar la casă, eu n-am făcut nici, el a schimbat torpedou, tot, a schimbat, a pornit, gata, все, merge. Parbrizul am dat 350, am dat matincă, jur 300 de lire. 150 de lire am dat pe roată să mi-o pui. De spun. Și tot s-a făcut, dar de s-a pornit, că am schimbat tot, de s-a ies cu dânsa, volanul nu se învârte. Dar el când am venit, eu s-a învârtit, o mers. E că s-a format și nu, și am cumpărat și, cum se numește asta? Column de la. Da, așa, tot l-am cumpărat. Noi piesele n-ale, mai știm în engleză. 160 de lire am dat pe dânsul și m-am dus la motiv și ne-a spus că aiestea din spate, nu, cum se numește, prujinile, cum se numește, arcurile, amortizatorile din spate, sunt rupte. Și am cumpărat și pe cele noi. Și a schimbat și discurile cu tot cu desenă. În orice caz m-a ajuns undeva la 6.000 și 800 de lire m-a ajuns mașina. O 6.500-6.800 de lire. Păi și pe market nu știi cât e, nu? Pe market am la moment, dacă mă uit eu categorii, chiar are categoria N. Că categorii, la moment, ele stau categoria N și să fie așa cam plus minus, ele vor 13-14.000 de lire. Dar nici nimeni nu dă 13-14.000 de lire pe dânsa. Nimeni nu-i dă niciodată. Da, e greu pentru astea. La noi, în Anglia, să vă explicăm și vouă, e o leacă mai greu cu astea categorii. Lumea nu prea cumpără mașini, bani, cash la noi. Că și eu cu audio am stat foarte mult la vânzare. Pentru că nimeni nu vine la tine cu banul cash să ți-l iei. Și dacă n-are sub 100.000 și... Păi eu am 40.000 eu. Da, dar are categorii și nu poate fi finanțată. Ok. Deci Adică atunci stai cu ea la vânzare de behăi. Da. O pui la 8.000, 9.000. Păi așa, că eu am pus-o cu 13, am pus-o cu 11 și îmi trimit oferte astea care cu 7.000, cu 8.000, ați du-te ești ca capra, nu-ți dau ție nici absolut 7.000 de lei. Că la noi la Moldova așa l-a sunat unul pe vindea o mașină, BMW nu-și vinde el. Și spune, uai, îți dă 100 de euro pe dânsul. Zic, uai, eu mă sui în trânsa neovitet și mă plesc în garda, nici nu să dau ție. Apă așa și eu cu Audi-le. Mă sui în trânsa neovitet, mă plesc în ceva, dar nici nu o dă cu 7.000, nici nu vorbi. Cu 9.000 o dău. Acum, întrebarea cea mare. Cât de bolnav ești, frate? Cum dracu să iei încă 3 E28-uri? Nu m-am stabilit, nici că acum nu m-am gândit că eu să cumpăr altele 3 E28-uri. Cum ai ajuns să iei 3 E28-uri? Băi, eu sunt influențat de oameni răi. Ia că vine la mine și îmi bagă idei prostește în cap. Înțelegi? Că vine unul, vine doi, vine cineva și o zic că un băiat aici care are E28 la Moldova și o vine la Tuns și îmi spune, tu ai văzut și aparatul apărut pe internet la Moldova? Eu mă uitam la Moldova la mașină, dar așa, nu știu, nu. Zic nu, și ne arată BMW-ul, ia uite la Istiana, tema mult trebuie să-l cumperi. Trebuie să-l cumperi, că e pe proiect bun, adică cineva l-a apucat, dar nu l-a terminat, proiectul e bun. Zic ok, proiectul e bun. Și, dar nu,
El asta neagră ne-a spus. La asta neagră care am cumpărat-o mâine, eu penultima care am cumpărat. Nu, ultima. Ai luat 3, eu știu că am luat. Am luat un albastru prima, am luat una... Una roșie, parcă nu? Nu roșie. Nu roșii, ce culori cealaltă? Nu mai știu. Albastru, neagră și una albă. De ce le-ai luat mai întâi de toate, ia? Le-am luat, nu știu, le-am luat. Doar zile? Nu am explicații de ce. Nu știu. Le-am luat. Așa ne-a venit, eu ți-am fost fluență de că așa, nu știu, așa, le-am luat, gata. Le-ai luat ca să fie? Nu contează, da, le-am luat ca să fie. Păi și din ele nu vrei să faci? Păi vreau să fac. Mașină sau... Că să fac una din 3. Vrei să faci din toate 3 una? Nu, din toate 3 fac 2. Vrei să faci 3? Fac 2. Din toate 3 okay. fac 2. Ok. Și cum ai spus că una are interiorul bun, foarte bun. Păi da. Așa. Cealaltă mecanică e bună, nu? E bun, ele sunt ambele, mă rog, una motorul e desfăcut, una motorul trebuie de apucat de dânsul, dar ele toate sunt bune, ele nu sunt răle mașini. Păi și cum toate sunt bune, dar motorul trebuie refăcut? Pentru că nu una ca tu să înțelegi că care nu știi, una în genere numai eu am cumpărat-o aparte, eu am cumpărat-o dezbrăcată, eu nu am cumpărat-o ca mașină. Eu am cumpărat-o ca proiect, care cineva că și-a apucat să o facă și l-a dus până la capăt. El mi-a dat mie asta, mașina aparte, caroserie aparte, motorul aparte, ușile aparte și aparte, tot am luat aparte. Eu n-am luat mașină întreagă. Aia care mi-ai arătat tu. Da, neagră, una neagră, care eu vreau să fac neagră. Ăsta, cum se cheamă, șasiul. Da, pe eu așa am cumpărat, așa cum e văzut pe poză. Eu crezi că o adunat-o măcar. Nu. Ați o dat-o la vrac, pierdut. Da. Așa ceva nu-ți cumpără, ca oamenii care știu că așa ceva niciodată nu-ți cumpără. Trebuie să iei. Dar eu am cumpărat, pentru că prețul a fost ok și eu cred că eu o să pot duce până la capăt așa cum trebuie, pentru că la Moldova nu fac mașini bune. Eu pe asta care o am în albastră, care îți spun că pentru mine e cei mai redaj, ca tu înțelegi nici caroseria și e goală, pentru mine nu e așa direct cât asta albastră. Și nu e mașină rău. Dar pur și simplu s-a bătut joc așa de la început de dânsa, că au vopsit-o cum a vrut el, jumate au vopsit de o culoare, de la capot până la ușa din față, pe o culoare, după ușa din spate, deja la ușa din spate și bagaj de copcie altă culoare, în genere altă culoare. Te uiți așa la deja cu ochiul liber, vezi, nu trebuie să bată soare sau altceva. Și eu înțeleg pentru ce tu faci așa ceva, bă, tai de joc. Dar eu am și rămas la condiții. Mi-a rămas să lucrez asupra culorii, la asta și eu aduc la condiții. Păi și planul tău care nu stop să circule, Anglia, Moldova. Nu că, dacă ai ieșit ceva bun din toată asta, eu cred că da. Păi și tu asta faci, da, dacă nu... sau pentru că ai ceva monetar în mijloc, adică vrei să faci niște bani legate de chestia asta? Da, aș vrea să fac niște bani. Că okay. Eu îmi fac mașinile astea le fac cu gândul că ca orice moldovan să le dau la chirii. Okay. Să ies bani, dar altceva nu mă gândesc că să fac din trânsele, dar e greu să să ajung acolo, e foarte greu și nu știu dacă să ajung și să le fac, să le termin și să le vreau să le dau în chirii. Nu cred că să mai vreau să le dau în chirii. Okay. Eu m-am gândit să le dau la chirii numai cu șofieri, cu bla bla bla, dar nu cred. Ce, adică să le dai șofer, nu? Să-i conducă pe oameni? Da, adică el să iei numai la anunț, la petreceri, la chestii de genul. Da. Păi, bună idee. Sau ca la undeva la stand, undeva la show, undeva, nu știu, la... Bă, da, uite, e foarte bună. Și la ce mă gândeam, dacă tot te descurci cu chestiile astea, ce nu-ți faci un garaj și îți iei niște băieți și poți să... Eu am garaj. Numai că nu de asta, nu facem mașini. Da, bă, da. Cât de mic e garajul ăsta care ți l-ai făcut? Nu am. Nu știu dacă... Nu am timp. Băi, de asta mi-e drag de tine, sincer îți spun, că ești omul ăla care are mâinile băgate mai peste tot. Ba pe la o mașină, ba frizerii, ba content, ba aia, ești omul ăla care... Da, și fac așa de mult, eu pot să numeri pe mâini, nu fac așa de mult. Oamenii fac mult mai multe lucruri. Da. Dar e greu. Da, într-adevăr, da, e greu, man. Dar na, uite, tu faci niște chestii care, îți cer mult timp. Da. Adică, spre exemplu, ești frizer. Da. Lumea ca să știe, el e frizer. Trebuie să lucrezi, faci și content, faci și chestiile astea cu mașina. Adică, ai și familie acasă. Revenind la Luna, la mașina ta. Da. Cum ai ales numele? Asta e întrebarea mea. După o piesă și după un cântăreț. Okay, ascultam în momentul celălalt, ascultam un cântăreț care de la dânsul m-am luat cu astea, dar au fost la noi la ruși este o piesă Galobaia, Luna, nu știu cum acolo. Adică Luna albastră și așa m-am gândit și așa a rămas. Nu știu ce culoare. Cum ai ales culoarea asta? Eu m-am dus, în genere, era mașina albastră, era culoarea albastră. Eu m-am dus, i-am spus albastru, care este
Numai că puțin o leacă mai întunecat, am vrut și mai spus el lui acolo. Îmi place că vorbești foarte repede, că ești foarte entuziasmat. Și eu nu știu, el cum a făcut, el nici nu era arătat nici culoarea, ca să înțelegi. Eu i-am spus, bun, eu când m-am dus, eu gata, mașina e vopsită, era vopsită toată. Înțelegi? Tot era vopsită. Nu ți-a zis absolut nimic, nici nu mi-a arătat culoarea, absolut. Eu mă sunat și că mașina e vopsită. Bă, dar eu culoarea n-am văzut-o. Eu nici nu știu cum arată mașina, eu ți-am spus, dar dacă nu-mi place nici culoarea. Și eu m-am dus și nu mi-a plăcut culoarea. Nu mi-a plăcut culoarea. Nu ți-a plăcut culoarea? Când m-am dus eu să văd prima dată, mi se pare super șmecher. păi aceea nu mi-a plăcut. Eu m-am uitat la dâsa așa, zic, nu, că nu-mi place, că nu știu cum, după aceea o scos-o afară, când m-am uitat în garaj. Am scos-o afară și nu te-ai certat cu omul când ai văzut că altă Păi, culoare. dar noi ne-am certat cu dânsul, la altceva ne-am certat cu dânsul. Noi ne-am atunci când eu ți-am povestit că m-am dus și el a văzut mașina, au zis că se apucă de dânsa și o zis ca să-mi spui, când eu duc la vopsit. Ok. Dar noi ne-am zis că eu scot din trânsa tot, eu duc numai caroserie goală, da? Eu duc mașina goală. Tu trebuia ca să Eu am scos din trânsa tot. Și tu strip out-ul tot? Tot eu am scos din mașină. De ce? Ai vrut chestia asta să economisești din bani? Din bani, am vrut să economisești din bani, da. Pentru că cerea cu 1000 de lire sau 1500 de lire mai mult. Ca să-ți facă Da, strip-out-ul ăla? da, scoate să spui. Dar eu am vrut gândul ca să filmez toată asta. Și ai reușit să am filmat. Parcă am spus chestia, dar nu are cine a redactat, dar este filmat. Și m-a sunat, gata, mașina e vopsită. El a zis că, asta spui, cât ne-a scris peste câteva zile. El a zis că i-am dus, eu l-a văzut, a zis ca să revin la mine și să spui când se-o duc. A revenit peste 2 luni de zile, cred că nu mai țin minte eu cum acolo. A zis că eu m-am gândit, poți să aduci mașina. Zic, când să o aduc? Și el îmi spune, pe o săptămână. Vorbim pe mesaj. Câți bani mă coastă? Și el îmi spune că în jur de 5.000 de lire. Zic, ok. Eu am întrebat câți bani mă coastă proiectul. Zic, în jur de 5.000 de lire. Zic, ok, 5.000 de lire. Asta proiectul vopsit. Vopsit. Așa da. e, da, atâția bani. Da. Și eu m-am dus, am scos tot de pe dânsa, eu i-am dus mașina, el s-a apucat de lucru. S-a apucat să spun că el timp de o lună de zile, m-a sunat toți că mașina e vopsită, gata. El tot la dânsa a făcut o sudat, o scos rugina cu ceal din nisip, cum se numește la voi, că la noi se numește piscastrui, nu știu cum la voi. Cum e? La noi piscastrui se numește. Piscastrui ei. Piscastrui. Okay. Nu, la noi e șmirghel. Șmirghel? Șmirghel, da. Ok, șmirghel, da, pe acolo. Da. Da. Și a făcut-o bine, a făcut-o foarte bine. El a făcut-o foarte bine, da. Mașina a făcut-o foarte bine. Am de vreme, nu știu cum acolo trebuie, că nu trebuie să nu mai ținem minte cum. A fost că noi ne-am dus adus la garaj, noi am pus podul l-am pus foarte greu, l-am încleiet. Wow. Cea mai mare prostie să faci la o mașină veche să dai podul jos, știi? Stau ca să înțeleagă lumea ăsta, plafonul. Așa, da. Da. Bun, plafonul, dacă îl dai jos, e gata, acolo e foarte greu. Am așa să scrie, dar și că nu e că greu, e foarte greu. Noi 2 zile l-am pus, foarte greu l-am pus. Și ne-am mai ce l-a dus la garaj. Și noi punem plafonul, am pus. Și eu am văzut acolo câteva lucruri, am văzut, mi-a spart o fară, spoilerul nu l-a vopsit, nu știu acolo, știi? Și mă aproape de și spun, băi, dar tu nu ce faci, spoilerul nu e vopsit, tu nu-i spus că mașina deja e vopsit, dar spoilerul nu e vopsit, fara e stricat, trebuie să cumperi altă fară, trebuie să cumperi, zic, eu cum să iau de aici? Zic, așa nu, și s-a nervat cumva, s-a sparat, dar și, nu, mai pe scurt, în câteva zile m-a sunat că gata, eu am cumpărat fară, i-am trimis altă fară, și fară la voi tot spune fară, da? Am cumpărat fară. Mi-am trimis fară, eu am cumpărat. Dar le-ai cumpărat pe toate, ții minte, parcă nu le-ai schimbat pe toate. Da, sau ai schimbat da, pe toate 4 și el una ne-a sparsă. Ok. El una ne-a sparsă. Din noi care eu am cumpărat, da. Una ne-a sparsă, eu am cumpărat alta, iar 200 ceva de lire am dat pe una numai. Pe una, i-am dus-o. În fine, mă sună, gata, mașina e gata. Eu mă duc cu camera, gata, să filmăm, cum o luăm. M-am pornit de acasă, recunosc, că eu nu-i dau 5.000 de lire lui. Pentru că eu am stricat fara, eu am plătit bani pe fară, nu mai făcut acolo ceva lucruri care lipsa și eu i-am zis că, din 5.000 de lire, eu mi-ai scoat 500 de lire, zic, 4.000, 4.500, poate îi dau. Și mă duc acolo, ok, intrăm în garaj, mașina era deja gătită, plus minus, ușile erau puse, ușile nu vrei să le pui, el a scos ușile. Eu am zis mașina pe cu uși, dacă îmi dai, eu zic că el ușul nu le pune. Păi, cum? Eu ți-am luat-o cu uși, nu? Cum adică fără uși? Eu zic, asta e 1, 2 la mână. Cum eu să iau ușile? Că eu dacă le iau, le zgârâie. Adică nu pot să iau așa, că eu mașina o duc trală înapoi, nu? Da. Unde să le pun? Zic, trebuie să iau o ușă, trebuie să pun într-o mașină, fiindcă trebuie să iau 4 mașini cu mine ca să nu le zgârâie. Adică nu pot așa să le duc, tot trebuie un velecit, mai pe scurt. Zic, pune ușile. Ne-am încercat la ușă. I-am cumpărat trezâni noi de la ușă, care pe împrejur la ușă, noi.
la originale, care m-a costat 500 și ceva de lire completul. Noi. Eu le-am dat lui. Pentru niște cauciucuri, Da. alea, gasketurile alea din jur, cum se Da, cheamă? din jur la ușă, da. Din jur, Le-am dat lui ca să reguleze ușa. I le-am dus. Și eu mă duc peste o zi și le-au tăiat în jumate. Zic, wow! Eu am dat 500 de lire pe dânsul, tu înțelegi? Pe ce tu le-ai tăiat? Că așa-ți faci, că nu știu. Ce ești? Ele vin de întreg, eu tăiet, eu putem să cumpăr altele. Eu am vrut de întreg original de la BMW și am așteptat foarte mult. Și le-au tăiat în jumate. Zic, blea. Zic, ok. Au făcut multe minusuri. Și de asta spun, eu m-am dus cu gândul că nu-i dau toți banii. Da. Și mă cheamă, eu ne-am stat acolo în garaj, el mai era cu cineva, noi eram foarte mulți. Eu chiar am chemat de ucraineni de lor, că i-am spus că bat. Eu ne-am uitat, am intrat acolo, noi eram mai mulți, erau doi. Și hai să înțelegem, au venit cu un caiet, hai să înțelegem, este video, pot să-l dau aici, să-l pui. Hai să înțelegem cu prețul, știi? Și vin la mine, eu cumva tățul erau așa în față la mașină, ne-am pus în spate. Și zic, uite acolo, eu uite la dânsul, eram cu dânsul în spate și ăștia erau în față. Și vine cu caiet la mine și mă uit eu acolo, scrie ceva și încep să-mi spui asta, atâta și îmi spune, în total 11.500 de liri. Cât? Eu mă uit la... 500 de lire. Zic, wow, Păi da, de tu ai unde? vorbit cu el, ai vorbit să fie undeva pe zic, la... de unde? 11.500 de lire, zic, și cu tine ei? Și el, dar tu cât ai crezut, știi? Bля, 5.000? Tu ne spui nici 5.000, nu ne spui 11.500. Da. Nu cu 11.500, că așa mașină să fac cu... Oi, zic, tu ne scris mesaj, nu înțelegi că ne scris mesaj, 5.000, în jur de 5.000. Ok, tu ne spui 11.500, nu poate, că eu ți-am nu scris nică. Și ieși în cui garajul, Ce ai simțit în momentul ăla? că e văd botul. Păi și ce ai ajuns să-i faci? Și mă cuiet în garaj, că el, o, mașina noi o luăm de aici. Și îi spun, uai, deschide garajul, că eu mașina o eu oricum, adică, blea, eu te bat așa de tare că eu mașina o eu. Și fim serios, că eu mașina o eu de aici, nu. Zic, deschide mai bine garajul și eu mă duc și vorbim pe urmă. Că el trebuie să dai bani. Zic, ok, îți dau bani, de eu la mine în cap, dar mi-eram gata la mine în cap, că așa tare eram enervat, zic, îți dau 5.000, cum ne-am înțeles, dar nu 11.000. Zic, eu îți dau banii, dar dă să-mi iau mașina. Tu cu gândul Că deja era... sub 5.000. Dar nu, deja așa tare mă enerva că eram gata să dau 5.000 numai să mă duc de acolo. Era evacuator acolo, mă aștepta băietul acela pe minut mă cergie. Și nu putem, adică... Ăla cu trailer. Da, zic, nu, trebuie să iau mașina, nu putem așa, erau 1.000.000 de oameni să te faci mașina toată pe mine și el îmi spune nu de mașina, zic, eu mașina o eu, zic, eu banii ți-i dau, zic, eu mașina o eu. Și el nu, că și eu m-am apucat, zic, nu te vei de ce să treaba. Și m-am eu acolo și apes pe butonul ăla, deschid garajul. Și el vine să mă împingă, zic, liniștești, te duci ca de treabă. Și până la urmă l-am luat, l-am trântit jos, nu l-am bătut, l-am trântit jos și s-a dus liniștit, s-a dus el. S-a dus și încuiet poarta de la teritoriu. Da, O tras, o poartă de fier, da, o tras și o pus la cata și s-a dus. Noi venim, scotem așa și la vine, da, evacuatorul și noi eram pe teritoriu înăuntru. Dar nici n-am văzut că era departe. Noi am măcar că mașină de să ieșim poarta încuiet. Oh, și eu asta, unde ieșim? Ieșim, mă duc eu afară, îl caut pe dânsul, dar s-a pus acolo un curs, suna la poliție. O sunat la poliție într-una, au dat numele, familia, toate mașinile care au acolo, datele, tot dat. Și îi spun, că ai deschide garajul, zic, tu n-ai drept, zic, tu pentru asta că tu pe noi ne închis în garaj, tu pentru asta tu singur să ai probleme. Zic, dai mă, deschide garajul, zic, noi ne lămurim cu bani, că, blядь, nu fug, unde să fug. Zic, ne lămurim cu bani, zic, dă să ne ducem. Și el nu, că am așa zi, poliția, nu, și acolea, nu, caroci, nu vreți să vorbească. La un moment dat, când suntem acolo, vine Victoria, o știi Victoria, da? Da. Vine Victoria cu chei în mână și eu am găsit cheia. Zic, eu i luat-o, zic, i luat-o, blядь. Nu că eu am găsit cheia, eu am găsit aici, era jos. Bagă cheia și cui. Păi da, zic, na. Dar el, noi am unii gândim așa, că el special a aruncat-o undeva jos, că în caz că vine poliția, el nu încuiet nimic, știi, adică, și noi am găsit-o. Da. Și noi am zis că e așa, a scos mașina și... Ai filmat și momentul când ai scos? Da, am zis și am ieșit și am plecat tot, da, cum am plecat tot. Da, Și am plecat și am dus-o mașina la alt garaj. Am luat-o de la dâns și am dus-o la altul. După asta 3 zile mi-a trimis mafia lor să le dau bani. Nu ți-o propus niciodată, nu ți-am zis. Nu, uite, stai o leacă, da? Deci mă jur, poate să-mi spună lumea ce vrea, eu niciodată nu mai auz povești ca la tine. Să mor eu dacă nu, niște... Eu eram, tot video de jos. O trimis aici, Aici, eu trimis aici. la frizerie. La frezerie. Eu eram sus aici. Mi spune că mă strigă de jos, vine că te așteaptă 2 oameni. Mă duc. 2 oameni. Bună ziua. Mai vine să ne lămurim cu mașina. Zic, ok, zic, și se întâmplă. Și acolo să întrebi el că, dar nu, de asta ne-a sunat cineva
Și mi-a spus că vezi că te caută. Și am zis ok, mă duc să vorbesc cu dânsii. Și am zis că eu nu mă duc nicăure, eu dacă vor să mă găsească, știu unde mă găsească, vii la lucru la mine și aici vorbim. Și eu venit, peste câteva ore eu venit. Și hai, unul era el care, nu știu cum, tot la rușă asta e. Huinelile noastre. El ține dreptate, cum ar fi, da? El era pe dreptate. Zic, ok, hai. Și unul era din trânșii, care lucra așa ca ne-a mașina, și unul era pe dreptate, care la așa se numește. El ține dreptatea. Cum adică el ținea dreptatea? Adică el era un fel de judecător. Mază te eu nu știu, e levă, caroce, un civac levă, așa, care, nu știu, un băiet care, el așa se numește, adică el e pentru dreptate, da? Adică el vine și mă ascultă pe mine, te ascultă pe tine și el face concluzii. Și el îți spune cine e drept. Din partea ta sau a venit din partea, partea lui a venit. Ăla și chema judecător ca da, ok, da, a venit cu judecătorul lui, da. Și eu am drept să mă duc și eu cu judecătorul meu, așa cum zici tu. Okay, dacă se ceartă de aia doi judecători, o venit cu judecătorul lui. cu doi judecători? A venit cu judecătorul lui, numește-l așa. A venit cu judecătorul lui. Și a venit și el mă întreabă pe mine, așa, deși nu-i plătit, și eu îi spun, zic, oi, așa, așa, zic că noi m-am dus la 5.000, zic că, dintre care l-am cămat 11.000, că el nu ți-o zis 5.000. Zic că ia uite, stai o leacă, zic, tu ești cu dreptate, așa spunem, da? Tu, zic că tu za spravедливо. Eu l-am întrebat limba rusă, mă rog, e mai greu să traduc cum să vorbești limba rusă pe temele astea. L-am întrebat, zic, tu ești zic, cu dreptate? Și el zic, da, ok, da, eu sunt cu dreptate. Zic, ok, zic, uite, eu dacă te arățeam un mesajul, el ne-a scris în jur de 5.000 de lire. Zic, termin aici, noi nu mai vorbim. Și el, da, ok, dar am avut discuții multe, adică până și am ajuns la tema asta. Și i-a arăt mesajul lui și eu să uit. La mine nu a fost așa informat și eu nu am ce comentarii. Și zic, ok, am tu ești cu dreptate. Uite, eu ți-am demonstrat că gata. Da, tu ai dreptate, banii nu-ți cere nimeni, gata, banii s-au terminat, nu trebuie să dă lor nică, trebuie să dai 5.000 de lire. El îmi spune, ce că v-ați înțeles la 5.000. Și i-am spus, am început să-l număr. Uite, pe o format așa, banii nici nu dă. Mi-a pierdut un hrom, o bucată de hrom la mașină care cel mai scump la mașină veche să faci, asta e cromul. Cum se cheamă? Spoiler pe față? Nu. Vine așa deasupra la caroserie. În genere, o și bucată de hrom, ca să înțelegi la o mașină veche, foarte mult cu asta. E cel mai scump detaliu care poate să fie dintr-o mașină veche. Cromul, da. Da, e cel mai scump parte care poate să fie. Dacă e orice de hrom, e foarte scump. Da, dar el e... Eu numai pe oglinză de la hrom i-am dat $650 pe 2 oglinzi. Și el zice, ok, 5.000, zic, ok, eu vă dau 5.000 de lire, dar vi dau în ratea să vi dau. O să vi dau în fiecare lună câte 500 de lire. Eu i-am dat acolo, i-am dat lui el mai avans, i-am dat 1.500 de lire, i-am dat avans când am dus mașina și i-am mai făcut, cred că cu 700 de lire i-am mai făcut transfer. Și zic, restul, era, hai să spunem, 2.500 de lire aveau la mine, eu le-am dat. Zic, acela între restul 2.500 de lire, eu vă dau cu 500 de lire pe lună. E ok. Și el început. Dar cum crezi că în jur de 5.000 de lire poate să fie 8.000 de lire? În jur de 5.000 de lire, când vorbim, poate fi maximum 5.999. Exact. Dacă e 6.000, deja e în jur de 6.000 de lire. Nu mai mult de 6.000 de lire. Nu poate. Mai mult de 5.599 de lire nu poate fi. Ei, hai că poate 7, poate 8. El încerca de mine să rupă bani. Zic, băi, nu. 5.000 și atât, mai mult nică. Și el, ok, căroce, până la final am ajuns la 5.000 de lire. La 5.000 de lire, gata, dăm 5.000 de lire și am avut întrebarea cu video-ul care le-am filmat. Zic, și banii primiți și video postez. Și el că nu, video tu nu le postezi, nu postezi nici și s-a filmat acolo la garaj. Și i-am spus, zic, uite, tu ori iei banii, 500 de lire pe lună, ori nu iei, oricum postezi. Adică mine nu mă oprești și spus, că i-am lămurit așa, mașinariu, istorie, cum am dus-o, eu am filmat, special pentru asta, eu nu pot am pur și simplu să nu mai postez. Zic, eu postez. Ok, postează. Numai nu numi pe nimeni cuvinte răle. Am pus pe 2 zile și mă sună gruzinii. Și ce sunt gruzini? Eu auzit de gruzini. Gruzini? Da, gruzini. Nu știu ce. Blea, nație de gruzini, cum se numești? Nație din Gruzia, oamenii din Gruzia, cum se numești? Georgieni, ok. Mă sună georgienii. Georgienii este un pub georgian, dacă știi, acolo stau niște băieți, foarte răi, ca câinii stau. Și te așteaptă, da. Și m-au dat la dânsii. Așa e mai mare. Da? Tu da la dispărut să te găsească. Da, și așa m-au chemat, m-a sunat așa pentru cineva, spune să vii la întâlnire, i-am spus că nu vin și spune ori vine el, ori mâine arde cu mașină, tot arde mâine. Și eu m-am dus singur, m-am dus acolo singur, erau foarte mulți oameni. Noi am vorbit cu dânsul, el l-a murit așa, el vorbea foarte rău limba rusă, el avea translator. Eu vorbeam în rusă, cineva lui traducea în georgiană.
Și el a murit tot cum a stat, așa și așa, el tot avea alte informații, că la mine alte informații, dar bărbatul a vorbit foarte frumos și calm, cum trebuie, da. Și am vorbit și după cam și vine ei și am și aflăm, erau foarte mulți. Și îl întreba pe ăsta, cum îi spune, pe așa care translator și ala lui, tipa, când vine pe celălalt. Și ala, băi, nu știu, l-am sunat cam vine. Noi așteptam pe ceilalți care au fost la mine aici, sus. Da. Îi așteptam pe ceilalți, Și la un moment dat îi văd că ei vin, știi? Și se dezbracau, că era iarna, se dezbracau de scurtă, nu știu mai aveau acolo. Și i-am văzut cum eu intrat pe ușă, am văzut că se dezbrac și zic, dă-ră să-l întreb pe ăsta. Zic, pe Georgian l-a întreb pe George, așa-și l-o cheamă George. Zic, George, zic, dacă eu să mă duc la poliție, zic, noi aveți vorbim mă aici. Și el tipa, nu, nici un fel de poliție. Eu și tu vorbim și ei și gata. Poliția, nu, nici un fel de poliție. Poliția, dacă tipa duci la poliție, noi nu vorbim, n-avem și vorbim, știi? Și eu îi spun, zic, da, uite, dar el m-a dat la poliție. Și-l arăt la pșeală. Zic, el m-a dat la poliție. El, nu vreau să cred. Și eu zic, da, zic, că întreabă pe dâns că el m-a dat la poliție. Și el întreb pe care translatorul ăsta lui, tipa, îi zice, întreabă dacă o sunat la poliție, că dacă a fost poliția involved, întreba, poliția a fost involved, știi? Și el întreabă poliția și el tipa, stai, ulea că mă dezbrac, știi, dar translatorul tot insista, o îi spune dacă a fost involved poliția sau nu. Și el spune, da, noi am sunat la poliție, spune, știi, asta. Și Georgianu spune, you can go. Ui, mă. Și eu zic, zic, eu am înțeles, să dau 500 lei pe bani, nici un bani. Tu pleci am acasă, s-a terminat ața aici. Și eu m-am sculat și m-am dus și așa s-a terminat. Și ei s-a dat pe vopsit 2500 lei. Și gata. Și gata, m-am dat niciun leu. Păi și cu Luna, ce upgrade-uri mai ai în cap să mai faci? La Luna? Eu tot faci în parantezi din astea, tot ne ducem pe aici, pe acolo. Trebuie să ne La reîntoarcem. Luna și să-i fac, da, și să-i fac. Nu trebuie să-i fac nimic. Gata? Proiectul Mă rog, mai are. Gata? La mașinile astea tot timpul iese lucru. La mașinile vechi tot timpul iese lucru, tot timpul ai și faci. Dacă așa să o iei, dacă eu mâine o să iau o săptămână liber să mă apuc să o desfac toată ziua, să mă aud la dânsa, eu tot timpul am ce faci la dânsa. Dar în genere e că practic gata, el nu are nimic așa. Adică nu mai ai în plan să mai faci, nu știu, ceva upgrade-uri, poate la brații, la steering, la chestii de astea, nu? Nu-i fac nimic absolut. Eu o lăs originală cum e. Așa, adică tu schimbi doar când pică, doar în cazul în care pică. Da, în caz stric. E că acum mi-a bucnit unde este un pipe. Ok, da. Mi-a bucnit un pipe, că eu am trebuie să-l schimb. La antigel sau la ce? Da, care se duce din motor, apa se duce în asta de căldură, cum se numește. În heating. Da, ăla e în spate la tot la motor, da. E foarte greu de ajuns. Păi mamă, sunt rapalmi. Da. Da, și așa nu are nimic. Și nu s-a rupt, că așa s-a rupt pentru că așa tare loșit acolo Iana, până și l-a crapat. Știi cum se numește așa la cum se numește? Da. Colierul ăla. Da. Loșit, deci așa tare l-a strâns până și-a crapat Istean. Și de acolo a bucnit, la colier și-a bucnit. Ce, de când ai făcut rebuild-ul? Da. Păi și de atunci o ținut până acum? Da, o ținut că eu duminică m-am dus cu dânsa, luni m-am dus la Brighton, am mers tot ok, m-am dus acasă și peste 2 ore am ieșit afară și era scurs apa, au bucnit acela. Nici nu în drum, ca să zici cât e de bravo BMW-ul. BMW-ul e cea mai bună mașină. Păi și e strict acasă, nu niciodată pe drum. Toate piesele astea, da? Da. Băi, e greu să le găsești online? Nu, foarte repede, tot este. Pe tot bune? cap-coadă, fiecare bolt, fiecare tot este. Pe bune? Da. Originale BMW? Original la BMW. Eu știu asta, hai că revenim acum, știi că ți-am spus de BMW Legacy sau ceva, nu mai știu exact cum se numește exact. Știu că am auzit că BMW face așa ceva pentru mașinile vechi din cauza că, uite, sunt multe mașini vechi care lumea... La dânsa fiecare bolt tot e original. Acolo nu e nimic fake. Nu a fost nimic cumpărat de pe eBay, ce nu e original, tot e original, tot. Fiecare... Adică tu ce ai schimbat la ea, ai cumpărat original BMW. Eu am strâns tot ce a fost, tot ce eram strâns și mi-a ajuns, eu am pus înapoi. Și aici nu m-a ajuns, eu am cumpărat tot original. Eu țin minte că sub capot n-am avut acolo câteva 8 bolduri originale, eu le-am cumpărat la altcineva, după asta au venit și eu le-am schimbat înapoi originale. Tot este, absolut tot este. Păi și tu acum dacă ar fi să vinzi mașina asta? Bine, Nu stai o secundă, mai întâi de toate. Cât de special e mașina asta pentru tine și dacă ai avea vreodată puterea să o vinzi? Nu, mașina nu se vinde. Niciodată? Nu. Eu am mai scris la câțiva comentarii. O să dai băiatul. Eu am mai scris cu cuiva comentarii care tot așa m-a întrebat cât zici mașina. Sufletul nu se vinde. Și așa vorbă.
Adică ești Nu se acolo vede. trup și suflet. Da, nu se vede așa. Mașina se duce la aici mititel și mai departe fac și vrea el. Dar asta a fost de când am făcut eu mașina și au fost la mine în cap că eu fac pentru aici mititel. Asta ai făcut-o. Deci mai pe scurt tu te-ai atașat emoțional de mașina asta pentru că te-ai gândit că o să o dai băiatului tău. Da. Adică nu te-ai atașat strict de mașină, te-ai atașat de ideea asta că... Da, că se duce la dânsul, da. Pentru mine e... Ca să-i dai tu ceva copilului Corect, tău, da. cum ar veni. Eu, pentru mine e zero valoare. Așa, ca bani, nu cred că mine să mă încazați, doar dacă zi să-mi spui 50.000, eu am anunț să o dau 50.000. Nici, cred că azi nici cu 100.000 nu-ți gata să o dau. Cu toate că eu înțeleg că bani pot să fac buni pe dânsa. Dacă vine cineva să-mi zică 100.000 și eu amuiana, avion arab. Să-mi spui că eu vin să o cumpăr, o duc la Dubai, îți dau 100.000 amuiana. Eu cred că n-aș dau. E bun? Nu, am anunț Așa gata să de dau. tare, Azi așa? nu-ți gata să dau. Poate pe urmă, poate peste un an, poate peste 2, poate peste 3. Dar azi chiar să vii cineva real, nu eu dau. Care ar fi prețul? Să o dau? Da. Nu o dau. Nici Nu. dacă vine unul cu 1.000.000? Sunt bani care totuși poți nu, mai cumperi una să o faci cu același eu am tot timpul așa o strategie, știi, dacă vin la mine și dau 1.000.000, mă înțeleg cu dânsul. Eu îți iau 1.000.000, dar mă mai folosesc la de mașină și apoi să o dau pe urmă. Cumva așa, știi? Da, azi mă dispart. Azi mă dispart de mașină, eu nu mă dispart. Nici un ban. Am o să mă duc acasă, zic să o dau, dar dacă nu, băi. Nu, dar îi spui în felul următor. Îi spui, da, tată, uite, facem pe 1.000.000, e altă mașină, o refaci și o dai pe refăcută. Ok, dar poate omul vine fix așa cu gândul lui că el o vrea numai pe asta și gata. Dar nu-și dă seama. Știi că fiecare mașină are și proprietarul ei. Mașina alegi proprietarul, nu tu alegi. Mașina Așa are se spune, proprietarul, da, hai, așa dar se nu spune. vine mașina la tine. E ca așa se spune. Că dacă nu, Ăsta e a meu. îți dau exemplu, dacă eu iau exemplu Audi TT-ul meu, da? Eu n-am avut nicio întrebare cu dânsul. El merge, mașina e ok, Da. n-am întrebări. O cumperi tu la tine strict atât ziua. Și o dai la vârtul și la vârtul iar nu strict niciodată. Băi, nu, mie mi se pare asta, e strict de drive style-ul la persoana aia. Sincer îți spun. E clar lucru, dacă te bagi acolo adânc, cred că prin ceva scheme demonstrezi că da. Băi, nu, eu tare cred că e vorba de drive style. Pentru că părerea mea sinceră e că o mașină, da, o iei are 200 de cai. Da? Da. Dacă o dai unui om bătrân și o conduci numai ușor, mașina aia nu e ok, nici să fie condusă ușor, dar nici să fie dusă la maxim. Adică trebuie să fie ceva mediu. Adică, da, și piesele alea trebuie să ajungă la o anumită temperatură, corect? Trebuie să-și facă niște cicli. Eu la mine nu așa nu lucrează. Ce? Eu nu am idei de seară și temperatură trebuie să fie, eu nu am asta. A, nu? Păi atunci tu ce faci? Dai La mine toate mașinile sunt mașini, sunt mașini toate. La mine mașinile nu sunt îngrijite, nu zici că la mine, vă dat o mașină îngrijită, la mine să fie spălat. La mine tătăul nu e spălat de o ani de zile. Deloc n-am spălat, niciodată. Nici pe înăuntru, nici pe afară. Pe bune? Da. Pe BMW-ul meu, luna încă o mai spăl așa. Dar eu mașinile mele nu le spăl. Pentru mine mașina e pur și simplu, ies, mă duc și vin, mă duc și mă duc și gata. Așa. Eu nu mă bag sufletul Păi, așa dar de tare. cum ești pasionat tu de mașini, dar nu speli mașina, nu îngrijești mașina, nu faci aia, nu faci... Cum? E ca Nu așa, înțeleg. fac colecții. Nu știu. Îți place Nu știu, doar îmi plac să- mașinile, dar nu că să am așa grijă. Eu nu sunt fanalist în curățenie. Păi ești cu TT-ul, da? Bun. Eu cred că la tăte eu nu l-am spălat și așa nu mă atârn în față de pentru că nu-i mașina mie, Nu simți că e a ta. nu-mi place. Dar ai mai avut alte mașini care le-ai simțit ca mașina ta? Da, X5 am avut cu mulți ani în urmă. Care e X5-ul la care le-ai Ia cumpărat? 53, da. Și acum mi-am cumpărat fix de cealaltă. Hai să vorbim și despre celelalte mașini pe care le-ai cumpărat, pentru că totuși ai un garaj destul de impresionant. Nu N-am am. ce spune. Băi, Băi, stai o leacă, nu, stai o leacă. Stai o leacă, chiar ai un garaj impresionant. Sincer îți spun. Hai. Adică ai niște mașini care totuși sunt lucioase. ok, Da? hai. Ai Luna, Da. ai 3 E28-uri, 3, da. Trei. 4 total, dar 3. dar nu, adică mă refer, ai Fără Luna, Luna, 3. Da, păi, ai Luna, ai Da. 3 E28-uri, Da, una e ok. ai TT-ul, Da, ai un X5, da. mari X5 să mor eu dacă... Bine, model vechi, dar foarte întreținut și Da. foarte lucios din toate unghiurile posibile. Ok. Tot plasticul e Ok. extraordinar mașina aia, spun sincer. Ok. Deci ai 6 momentan. Mai ai... Ce mai ai? Un E46 decapotabil. Un ce? Un E46. Un BMW E46. Mamă, așa. Fără Dar de ăla nu acoperiș. știam. Fără acoperiș. Așa. Fără acoperiș că a fost tăiat sau? Nu, adică să dă acoperiș ok. ies Așa. cabriolet. Deci 7 avem până acum. Da, și gata.
Și al lui Victoria. Na, Și da, Volga. al lui Victoria, da. Și Volga. Volga, așa. Mamă, sunt răpalmi. Ai o grămadă de mașini. Dar Da. tu ai loc unde se lipă Nu, una stă la Vârme, o alta stă la cineva, alta stă La tine să spistitor. Da. Deci stai, Alec, tu te-ai dus în Moldova, ți-ai făcut garaj, corect? Ți-ai făcut garaj. Da, sunt X5. Pentru X5? Da. Băi, prima dată când mi-ai spus că mă duc în Moldova să-mi fac garaj, eu mă așteptam că îți faci un garaj de mai multe mașini, având în vedere că știam Dar că... pe ce nu avem mașini? Mașinile, în genere, pe tema aparte să povestesc. Pe asta la Moldova, eu nu m-am gândit să le cumpăr. Eu am spus că am fost influențat, mie prost mi-a venit ca un proiect bun. Și eu m-am luat cu asta, că e proiect bun și ne-am cumpărat. Dar eu n-am avut în gând să cumpăr mașini niciodată la Moldova. Păi ce ai în plan? Ai în plan să zbori? Te-am mai întrebat asta odată. Londra, Moldova, să li refaci? Dacă o să ias ceva bun din asta, cred că da. Păi tu le-ai luat de content? Sau Eu l-am luat din plăcere și Eu l-am luat pasiune? din... nu știu din ce. Nu din content. Le-am luat... La mama am ajuns la asta. Nu, Pe bă, ultima, nu, ok. eu Pe ultima te care am cunosc. cumpărat-o, am cumpărat-o din content. Am zis că ok, nu să fie interesant. Deja am ultima care cu asta neagră care am cumpărat, care e desfăcută, dar numai carosărie. Deja mulți au încercat să o facă, mulți o știu mașina asta și eu am cu gândul că eu azi vă arăt vouă cum să facem un proiect corect. Și cu asta am luat-o, pe ultima. Dar pe și albastră am luat-o, mă rog, că eu am vrut să fac clon în una, am vrut să fac. Ok. Dar până la urmă, când am văzut acolo și nu-i pentru clon așa, acolo trebuie făcut tot din nou. Deci tu vrei să-i faci o clonă lui Luna. Am vrut, Ai da. vrut. Am Și cumpărat acum- tot pentru asta. Tot este, Păi absolut. Și roțele, tot este. Tot body Și nu kit, poți. tot, sistema de aer, tot este. Deci, și nu poți să-l faci din mașinile pe care le ai. Sau din astea două mașini. Păi nu, eu pot să fac, dar mie nu-mi place. Eu fac tot, dar mie nu-mi place culoarea. Ok. Culoarea e urâtă. Culoarea e foarte urâtă. Eu culoarea nu pot să... E ca eu nu mă pot uita la dânsă să zic, mașină frumoasă. Eu mă luat și... Cum e? Nu contează. Dar nu mă pot uita. Așa că eu am decis să mă duc acasă, pe 23 eu mă duc la Moldova, pe 23 acum era. Și Dar mă pe duc, ce ai venit? mă duc chiar. Și mă duc acum pe 23 și eu îi schimb culoarea. Dar nu, tu știi ce culoare, dar nu trebuie să spui ce culoare. Dar cui schimb la... Nu lui Luna, lui La celălalt albastru care o am, care am vrut să fac clon. Palmi, dacă nu e... Ok. Câte mașini ai, câte combinații Nu, ai, câte plecări ai. Bă, frate. În altă de asta să povestesc. Ești rachetă de om, să mor eu dacă nu. În altele să le povestesc. Da, bă, Victor, Asta tot. cam asta e momentan, să ajungă și lumea să ne cunoască. Am povestit chestia așa Stai, mai că clar. dacă îți spun eu, hai, zi și apoi spun eu. Da, am povestit chestia așa mai pe larg acum. O să avem mai multe podcasturi în care o să ne povestim mai bine toate chestiile astea. Podcastul ăsta e mai mult ca să te cunoască lumea pe tine. Ok. Și na, mi-a făcut foarte mare plăcere. Sincer, a fost primul podcast. Așa care le-am făcut, da? Da. Ok, dă să spun eu acolo ceva. Dacă video ăsta îți duci măcar la 100, nu cred că 100 de mii, nu, hai să spunem la 20 de mii dacă se duce. Nu e, dacă îți duci la 3 vizualizări mai facem un. Nu, hai să fim serioși, dacă Da. 20 de mii nu-ți duci, nici 10 n-ați duc, eu nu cred că. Nu. Spunem, dacă îți duci 5 mii, Da. dar nu cred că să mă încălzați prin 5 mii care să căltați bani. Dacă video să ajunge atunci la 10.000 de vizualizări, apoi eu plătesc mașina și o ducem la Andy Popescu. Mergem amândoi. Da, eu bag bani și o duc. Acum nu pur și simplu nu vreau să bag bani. Am înțeles. Trebuie măcoasă leacă să o duc până la România să o duc înapoi. Dacă tot ne ducem acolo, facem și un podcast de acolo. Da, dacă facem 10.000, apoi o duc. Las Da? că bag bani și o duc. Dar ai vorbit tot cu omul, da? Da. Gata, știți ce să faceți. Da, Și nu cred dacă că se ajungem iei. acolo, Te simți serios nici. las că poate ușurează băieții de bani din buzunar. Bun, Mersi. cam asta e și eu îți mulțumesc foarte mult, mi-a făcut foarte mare plăcere și sper să facem... Mai povestim rapid. dacă ți Exact. interesanți pe mașină. Exact.